Bine ați venit pe canalul Secretele Spirituale, unde descoperim împreună secretele lumii spirituale și învățăm cum să ne protejăm de energiile negative. În videoclipul de astăzi vom vorbi despre curățarea energetică a casei și cum să te protejezi de energiile negre care îți pot afecta bunăstarea și echilibrul. Este important să știm ce semne să căutăm pentru a ne da seama dacă locuința noastră are nevoie de curățare. În continuare îți voi prezenta 7 semne comune care pot indica acumularea de energie negativă în spațiul tău. Recunoașterea acestor semne te va ajuta să înțelegi mai bine dacă ritualul nostru este necesar și unde ar trebui să te concentrezi pentru a obține cele mai bune rezultate. Dar asta nu este tot. Spre finalul videoclipului îți vom arăta și cele 8 avantaje pe care le vei avea dacă în casa ta nu există energii negative. Rămâi cu noi pentru a descoperi cum un spațiu curat energetic poate transforma complet atmosfera din locuința ta. Haideți să descoperim împreună cele 7 semne că locuința ta este încărcată cu energie negativă. Senzația de greutate sau disconfort inexplicabil. Dacă, imediat ce intri în casă, simți o presiune sau o stare de disconfort fără un motiv evident, acesta ar putea fi un semn că energia negativă s-a acumulat în spațiu. Conflicte frecvente și tensiuni în familie. Certurile sau tensiunile frecvente între cei care locuiesc în aceeași casă pot fi semne că energiile joase au afectat atmosfera generală. Stare de oboseală constantă sau lipsă de motivație. Dacă te simți adesea obosit sau lipsit de energie, în special când stai acasă, acest lucru poate indica prezența energiilor negative care îți consumă resursele energetice. Deteriorarea inexplicabilă a obiectelor. Aparatele electrocasnice sau alte obiecte din casă încep să se strice frecvent fără o cauză clară. Aceasta ar putea fi o manifestare a energiilor negative care perturbă fluxul energetic al spațiului. Prezența unor mirosuri neplăcute, mirosuri ciudate sau greu de explicat, care persistă în anumite zone ale casei, chiar și după curățenie, pot indica acumularea de energie stagnantă sau joasă. Dificultăți de somn. Dacă tu sau membrii familiei aveți dificultăți în a adormi, aveți vise agitate sau vă treziți obosiți, energia negativă din casă ar putea fi de vină, influențând calitatea somnului. Sentimentul de a fi urmărit. Dacă simți că ești observat sau simți o prezență în casa ta atunci când ești singur, este posibil să fie vorba despre o energie negativă care a pătruns în spațiul tău. Acestea sunt doar câteva semne că locuința ta ar putea fi încărcată cu energii negative. Fie că vorbim despre conflicte, emoții negative sau influențe externe, toate acestea se pot acumula în spațiul tău personal și pot afecta armonia ta interioară. Acum că am identificat 7 semne comune care pot indica prezența energiilor negative în locuința ta, este timpul să acționăm. În următoarea parte a videoclipului îți voi arăta ritualul de curățare energetică pe care îl poți folosi pentru a alunga aceste energii și pentru a restabili armonia în spațiul tău. Acest ritual este simplu, dar extrem de eficient și îți va oferi un ghid pas cu pas pentru a-ți curăța casa de energiile joase și a crea un mediu pozitiv și protector. Să începem! Pentru acest ritual de curățare energetică vei avea nevoie de salvie sau cuie, sunt cunoscute pentru proprietăți purificatoare. Un bol cu apă sfințită sau apă de izvor. Cristale de protecție, cum ar fi turmalina neagră sau obsidianul. O lumânare albă, simbolul purificării și al protecției divine. Clopoței sau boluri tibetane, pentru a ridica vibra în casă. Înainte de a începe, asigură-te că ai deschis ferestrele, astfel încât energiile negative să aibă pe unde ieși. Stai câteva minute în liniște și concentrează-te pe intenția ta, aceea de a curăța spațiul de orice vibrații joase. Aprinde lumânarea albă și spune o rugăciune sau o afirmație de protecție, cum ar fi: invoc lumina și iubirea divină să mă protejeze și să purifice acest loc, fie ca toate energiile negative să fie alungate și să fie înlocuite cu pace și armonie. Începe de la ușa de la intrare și mergi în sensul acelor de ceasornic prin fiecare cameră, purificând cu fum de salvie sau tămâie. Asigură-te că ajungi în toate colțurile camerelor, deoarece acolo se acumulează cel mai mult energia stagnantă. Repetă cu voce tare: orice energie negativă prezentă în această casă
te eliberez și te trimit în lumină. Locuința mea este acum un spațiu sacru și protejat. Stropește ușor apa sfințită sau de izvor în fiecare cameră, în timp ce îți vizualizezi casa fiind învăluită în lumină pură. Dacă ai o credință religioasă, poți rosti o rugăciune specifică pentru protecție. Așează cristalele de turmalină neagră sau obsidian în colțurile casei tale sau la intrare. Aceste cristale au capacitatea de a absorbi și de a neutraliza energiile negative. Folosește clopoței sau un bol tibetan pentru a ridica vibrațiile în casă. Mergi din nou prin fiecare cameră, concentrându-te pe locurile unde simți că energia este cea mai densă. După ce ai curățat casa, este important să creezi o barieră de protecție. Poți face acest lucru plasând la ușa de intrare o amuletă de protecție sau un simbol sacru, cum ar fi o cruce, un ochi de Horus sau un alt simbol cu care te simți conectat. Acum că ai finalizat curățarea energetică a casei tale, ar trebui să simți o schimbare imediată în atmosferă, o liniște profundă și o energie proaspătă. Repetă acest ritual ori de câte ori simți că locuința ta devine încărcată în negativ. Dacă în casa ta nu există energii negative, vei beneficia de mai multe avantaje care contribuie la bunăstarea și echilibrul tău general. Iată câteva dintre aceste avantaje. Ambianță pozitivă și liniștitoare. Fără energie negativă, casa ta va fi un loc de relaxare și confort, unde te poți refugia de stresul cotidian și te poți simți în siguranță. Îmbunătățirea stării de spirit. Un spațiu curat energetic contribuie la o stare de bine mentală și emoțională. Vei experimenta mai puțin stres, anxietate și stări de tristețe. Energie și vitalitate sporită. Fără energie negativă, vei simți o creștere a nivelului de energie și vitalitate. Acest lucru poate contribui la o mai bună productivitate și motivație în activitățile tale zilnice. Relații mai armonioase. Un spațiu liber de energii negative promovează relații mai armonioase și comunicare mai eficientă între membrii familiei și oaspeți. Tensiunile și conflictele sunt mai puțin probabile. Somn odihnitor. Energia pozitivă favorizează un somn mai liniștit și odihnitor. Te vei trezi mai energizat și gata să faci față provocărilor zilei. Clima favorabilă pentru creșterea personală. Un mediu curat energetic sprijină dezvoltarea personală și spirituală, creând un spațiu în care poți explora și crește. Protecție împotriva influențelor externe. Fără energii negative, ești mai puțin vulnerabil la influențele externe negative și la perturbările energetice, protejând bunăstarea ta generală. Armonie în spațiu. Fiecare colț al casei contribuie la un echilibru general, făcându-ți locuința un spațiu în care te simți cu adevărat acasă. Menținerea unui spațiu curat energetic poate avea un impact semnificativ asupra calității vieții tale și asupra stării tale generale de bine. Nu uita să te abonezi la canal pentru mai multe videoclipuri despre spiritualitate și protecție energetică. Mulțumesc că ai fost alături de mine și ne vedem în următorul video, aici, la Secretele Spirituale.